Bun găsit, dragi abonați și urmăritori! Bine ați revenit pe Alexandra Tarot la etalarea de astăzi. Vă mulțumesc din suflet pentru toate comentariile pe care mi le-ați trimis. Vă mulțumesc pentru susținere, pentru abonări. Le urez bun venit noilor abonați. Îi salut și pe cei vechi și fideli care mă urmăresc mereu. Etalarea este, după cum v-am obișnuit, romantică, dar vă transmit toate mesajele și pe plan social, profesional sau de altă natură care apar în citire. Să vedem ce se mai întâmplă cu voi pe plan amoros în prezent. Energia ta în prezent. 8 de bâte. Steaua, justiția și în perioada următoare, în viitor, cum vei fi, ce se va întâmpla cu tine în viitor. 9 de spade, asul de bâte, nebunul. 4 arcane majore pe care le voi clarifica. Să vedem. În primul rând, 8-ul de bâte arată în prezent faptul că tu comunici cu cineva foarte mult, la telefon, prin mesaje. Se întâmplă multe evenimente importante în viața ta, dar în același timp într-un ritm foarte accelerat. Nici nu ai timp să îți dai seama, să te dezmeticești, se termină ceva, începe altceva. Deci foarte multă acțiune, foarte multe întâmplări în viața ta în prezent, comunici cu multe persoane, dar este o comunicare frumoasă, bună, benefică pentru tine, îți face bine să socializezi, să te întâlnești cu oameni, să faci schimb de păreri, să stai de vorbă cu ei. Steaua reprezintă speranță, optimism, rezolvarea parțială a unor probleme pe care le ai, a unei situații. Deci încep să se miște lucrurile. Apare o șansă pentru tine, o persoană care te ajută, o oportunitate, o bucurie, ceva care îți schimbă starea de spirit. Steaua destinului se referă de asemenea și la evenimente predestinate, evenimente, după cum am zis și cu 8-ul de bâte, întâlniri pe care nu le poți evita, întâlniri plăcute care îți aduc bucurie, speranță. Justiția, în schimb, reprezintă aflarea unor secrete. Reprezintă dreptatea, adevărul, iese la iveală o situație ascunsă de multă vreme, afli secrete, afli anumite informații care ți-au fost ascunse, îți cauți să îți faci dreptate într-o situație nedreaptă. Îți cade vălul de pe ochi. Vezi omul de lângă tine sau îi vezi pe oamenii de lângă tine exact așa cum sunt. Le vezi adevărata față. Deci dacă până acum ai fost orbită sau nu ai putut înțelege anumite aspecte, nu ai putut trece dincolo de aparențe, în prezent vezi cu adevărat cine sunt oamenii de lângă tine și ce intenții au. Să clarific. Justiția se mai poate referi și la o judecată, la tribunal, la un proces. În orice caz, dacă tu te afli în această situație, vei câștiga,
procesul, vei avea câștig de cauză în ceea ce îți dorești, vei câștiga bani sau o proprietate sau dacă e un proces de custodie, vei câștiga custodia copilului sau custodia copiilor. Deci câștigi aici ceva în instanță. Clarific fiecare carte. Prima dată 8-ul de bâte. Clarific 8-ul de bâte. Prin 9 de cupe și 2 de spade. Bun. Deci această comunicare, aceste întâlniri din prezent îți aduc o foarte mare satisfacție, o bucurie, o împlinire emoțională, te simți foarte bine, te simți băgată în seamă, te simți frumoasă, te simți în centrul atenției, ai o stare foarte bună de spirit. Dar în același timp îți aduce și un blocaj foarte mare, o teamă. Deci porți cu tine niște frici, niște frustrări, niște, nu știu, te simți restricționată. Exact cum arată și justiția. O femeie legată la ochi, în ambele cărți. Deci tu trebuie să încerci să îți dai jos vălul de pe ochi. Deci lucrurile nu sunt așa cum par. Ori îți e frică să privești realitatea, așa cum este, dar trebuie să te deblochezi. Te reține ceva, îți e frică probabil de un eșec, îți e frică să comunici cu cineva, îți e frică să ieși din carapacea ta, dar trebuie să o faci. Deci trebuie să renunți la această frică. Steaua. Steaua aduce o schimbare în bine, după cum spuneam. La ce se referă schimbarea în bine? Că te poți îndrăgosti. La asta se referă. Deci după o perioadă de temeri, de blocaje, apare o persoană foarte drăguță, compatibilă cu tine. O atracție foarte mare există între voi. 2 de cupe reprezintă și 2 amici, 2 prieteni care se îndrăgostesc, care descoperă că este ceva mai mult decât o simplă prietenie între ei doi. E posibil să mergi la o petrecere, să ciocnești aceste cupe. Deci o atracție foarte mare ai față de cineva. Mai vreau o carte pentru steaua. Chiar 2. Regele de spade și regina de monede. Deci am un bărbat în semne de aer, balanță, gemeni, vărsător, și o femeie în semne de pământ, taur, fecioară, capricorn. Amândoi sunt maturi. Sunt persoane trecute de 35 de ani. Regele de spade, așa dacă e să îl descriu, este un tip rece, distant, chiar și egoist poate fi, dar nu-și exprimă emoțiile. Este un tip foarte inteligent, experimentat, dar foarte dur. Iar regina de monede este femeia stabilă, statornică, femeia care se sacrifică, o femeie foarte serioasă, o femeie care își dorește doar stabilitate, deci ea nu umblă după aventuri sau după relații de scurtă durată. Și cei doi se pot îndrăgosti. Interesant. Bun. Justiția. Clarific. Nebunul. Nebunul apare și în viitor, în perioada următoare. Vrei să o iei de la zero, de la capăt. Vrei să începi o nouă afacere, o nouă relație, o nouă viață, o nouă etapă, ceva inedit, o experiență nouă. În general, nebunul înseamnă noi experiențe. Pot fi experiențe pasionale, după cum spuneam, sau pur și simplu, în general, vrei să faci ceva ce nu ai mai făcut până acum.
dar îți asumi niște riscuri. Wow, diavolul! Tu îți vei asuma niște riscuri. Deja din prezent te gândești. Ori să începi o aventură cu persoana asta de care te îndrăgostești, să riști ceva. Riști cu bună știință. Chiar dacă nu știi ce te așteaptă, tu vrei așa să te arunci cu capul înainte. Dar atenție, că aici este o energie negativă, o toxicitate, o persoană care ori are intenții ascunse, o persoană infidelă, o persoană care are vicii, adicții. Este ceva în neregulă aici. Ia să văd din tarotul țigănesc. Deci, diavolul arată partea ascunsă a omului. Lucrurile pe care nu vrea să le dezvăluie. Ori se dă ceea ce nu este această persoană în fața ta. Are niște vicii, s-ar putea. De asemenea, afecțiuni psihice. Asta nu înseamnă că e o persoană nebună, dar poate fi, de exemplu, o persoană cu tulburări de personalitate, o persoană violentă, o persoană narcisistă, o persoană depresivă, o persoană care consumă substanțe, o persoană violentă, fizic sau verbal. Deci ceva nu este în regulă. O persoană foarte geloasă poate fi, o persoană care are mai multe relații în paralel sau în general este o persoană infidelă. Deci trebuie să fii atentă în momentul în care îți asumi riscuri legate de persoana aceasta de care tu te îndrăgostești sau care apare în viața ta. Să vedem ce zice și oracolul țigănesc. Da, uite, o întâlnire, o petrecere, undeva unde sunt multe persoane, la o masă, poate fi nuntă, botez, zi onomastică. Deci întâlnești această persoană într-o aglomerație. Ia uite aici, călătoria și gelozia, disperat de gelozie. După cum ziceam, deci este o persoană geloasă, poate fi bărbat sau femei, în funcție de ce ești tu. Dacă ești femeie, întâlnești un bărbat gelos, la asta se referă diavolul. Un bărbat care vine de la drum, deci ori stați în orașe sau în țări diferite și vă întâlniți la această petrecere, sau tu vii de la drum. Deci un bărbat gelos. Bun. În perioada următoare, în centru am asul de bâte, care este cartea pasiunii, aventură pasională, un nou început alături de persoana aceasta. O atracție fizică foarte puternică, atenție, nu sunt cupe, nu e asul de cupe, nu e cartea sentimentelor, a iubirii intense, este cartea atracției fizice. Asul de bâte. În stânga ei am 9 de spade, ceea ce înseamnă că această pasiune sau această aventură pasională îți creează ție mari necazuri. Nu știu, niște frici, suferințe. O pasiune care îți dă bătăi de cap. Nu te odihnești noaptea din această cauză. Nu ai liniște. Iar în dreapta am nebunul din prezent. Vrei să faci ceva nou, vrei această experiență, ai nevoie să treci prin această experiență nouă. Îți asumi riscuri. Deci trebuie să fii conștientă de lucrul acesta, dar nu-ți pasă, din câte văd, nu-ți pasă de riscuri. Să clarific 9 de spade. De ce vei fi atât de îngrijorată și tensionată? Ce îți creează aceste griji? Jonglarea cu 2 persoane, cu 2 situații și 5 de spade.
Deci ori omul acesta la care te gândești tu, de care te îndrăgostești, fie bărbat sau femeie, nu are importanță, mai are pe cineva. Sau tu te mai afli într-o relație cu cineva. Nu știi ce să alegi între două persoane sau între două situații. Te afli la mijloc, te afli între ciocan și nicovală. Jonglezi cu aceste opțiuni. Nu știi ce să faci și ți-e frică că trebuie să faci o alegere sau persoana aceasta mai are pe cineva în afară de tine, să clarific eu. Iubire, bucurie, deci la o petrecere întâlnești această persoană. Te îndrăgostești la o petrecere de cineva, ori persoana asta este ocupată. Ia uite, bucurie, disgrație, necaz. Deci este cu dus și întors acest foc, această pasiune, îți creează probleme. Te joci cu focul. O persoană foarte mândră, frumoasă, arată bine și tu, sau tu arăți bine, tu ești o persoană în centrul atenției, ca pe unul acesta, da? E o problemă aici. Un risc. Un risc s-ar putea să fie o persoană ocupată, o persoană care nu știe cum să facă, să te aleagă pe tine, dar mai e încurcat cu altcineva sau încurcată cu altcineva. Asul de bâte. Foarte multă atracție fizică. 2 de bâte, așteptare. Nu, 10 de bâte, pardon. 10 de bâte arată eliberarea de niște griji. Steaua din nou și 3 de bâte și planuri de viitor. Wow! Bun, deci aici cineva trebuie să se elibereze de niște greutăți pe care le are de multă vreme. Ori tu trebuie să faci curățenie în viața ta, să mai lași din aceste responsabilități, să te ușurezi. Steaua arată speranță, oportunitate, o oportunitate de care trebuie să profiți. Steaua îți arată drumul, calea. Vei găsi o soluție, vei vedea luminița de la capătul tunelului. Iar 3 de bâte arată faptul orică pleci într-o călătorie, iei o hotărâre de a te distanța și îți faci niște planuri de viitor. Deci eliberare. Ori această aventură pasională îți va aduce o eliberare. Te va ajuta să iei niște decizii. Iar nebunul, înainte de nebun, mai vreau să văd aici ce planuri îți faci sau cu cine. Asul de bâte, scrisoare. Vei primi o veste, o informație, un mesaj scris. Ia uite, fidelitate. O promisiune de fidelitate din partea acestei persoane. Sau de loialitate, cel puțin. Și nebunul. Ce începi? La ce se referă începutul acesta? Începutul acesta riscant. 7 de bâte, niște provocări vei avea legate de un bărbat foarte experimentat, dar foarte autoritar. Marele preot poate fi chiar un preot căruia îi cer sfatul. Poate fi un bărbat din familie foarte înțelept care te ajută să iei o decizie. De asemenea, marele preot este cartea căsătoriei. Deci, ori tu, ori persoana pe care o iubești este căsătorită. Ori tu ești căsătorit, ori persoana cealaltă. Și există niște provocări legate de această căsnicie.
Încă o carte vreau pentru nebunul. Dar din nou 8-ul de bâte. Exact cum a început, etalarea se termină. Foarte multă comunicare va exista între tine și cineva. Foarte multă colaborare, întâlniri, mesaje, evenimente frumoase vor avea loc. Poate este o persoană căsătorită. Eu așa cred. Vedem ce zice și pentru nebunul, ce zice și oracolul țigănesc. Iar preotul, iar marele preot. Preotul, marele preot, de 2 ori. Este o persoană căsătorită cu care comunici tu. Ai și un dușman și aici o femeie foarte optimistă. Din câte văd eu, partea feminină este foarte relaxată în această poveste, dar există un dușman, o persoană ascunsă, periculoasă pentru tine. Un bărbat care te invidiază, care se uită la tine cu ochii răi. Deci, ferește-te de un dușman. Și acum vreau să văd cu ce persoane intri tu în contact sau din exterior. Ce vine la tine din exterior? Opt de monede, 4 de cupe, diavolul, wow. Deci diavolul, după cum ziceam, nu se referă la tine, se referă la o persoană toxică sau la o situație încurcată. Sau o persoană vicioasă, o persoană care are niște probleme. 8 de monede, o persoană foarte muncitoare, o persoană ambițioasă, o persoană care este foarte axată pe serviciu, pe afaceri. Iar 4 de cupe, cineva vrea să vină la tine să îți ceară iertare. Pentru cei care v-ați despărțit de cineva, reapare acea persoană cu scuze, cu păreri de rău, nu prea vă interesează să vă împăcați cu persoana respectivă, dar diavolul acesta arată nesinceritate, secrete, infidelitate, gelozie, adicții. Vreau să clarific diavolul. Ia să vedem din alt pachet. Și cu diavolul ăsta. O persoană căsătorită. La asta se referă. Omul de care tu te îndrăgostești este căsătorit sau se află într-o relație de durată, are copii, are familie și tocmai în asta constă problema. Deci este vorba de, ar fi vorba de o infidelitate. Uite, și îndrăgostiții s-a întors. Incredibil. Este un trio. La asta se referă. Tu faci parte dintr-un trio. Ori tu ești persoana căsătorită, ori persoana de care tu te îndrăgostești este căsătorită. Și îndrăgostiții este cartea alegerilor în iubire. Deci cineva trebuie să aleagă între partenerul oficial și această aventură. Că și asul de bâte și nebunul înseamnă că cineva își dorește o aventură pasională. Asta a fost citirea, dragii mei. Sper să fi înțeles ceva, să vă fie de folos. Vă mulțumesc pentru tot, vă urez numai bine. La revedere!